suntem într-o agenție de radio. Cine doriți dumneavoastră să ajungă primar, ce doriți, Cu cine ați vrea să votați? Dacă vă întâlniți. Aș vrea să fie viața mai ieftină. Asta e. Cine n-ar vrea? Pensia să fie Pensiile mai mare. Da, dar nu face primar. Așa și știi ce? Să deschideze, să mergem apoi la mașină, Să fie copii, să se joace, să ducă bunicul și nepoții. Dar o întrebare așa directă. Pe cine doriți dumneavoastră? Primar. Doctorul. De dânsul votați. Da. Dar o să vă duceți la vot? O să vă prezentați acolo. Acum dumneavoastră cu care lucrează? Noi suntem cu dânsul. Am venit. Că v-ați întâlnit cu Petre Ivanescu. Și vă transmite Petre Ivanescu, Petre Ivanescu vă transmite cele cuvenite și am luat interviul lui domnul Ivanescu la grupul Ne-a spus care părerea dânsului. și a spus de primar. Vă doresc bucurie. Mulțumim mult. Dacă vreți să vă zic,